Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod. De data aceasta filmăm cele mai rare momente în fotbal. Haideți să-i dăm drumul. Pentru început vreau să vă spun că nu am dat volumul mai tare, vedeți și voi cât este volumul, deoarece am mai făcut un episod cu accidentări horror al lui Kylian Mbappé și mi-au dat strike din cauza că n-am respectat regulamentul, că nu știu dacă știți, când îți faci un cont de YouTube, când postezi primul videoclip, îți vine ceva de la YouTube cu un regulament și tu trebuie să să-l bifezi că ești de acord cu acel regulament. Ok, haideți să începem să continuăm videoclipul. Eu não vou conseguir transmitir o meu. Que barbaridade. Opa, domnul arbitru. Mamă, deci să termini un meci și să câștigi. E arbitru? Da, mă, s-ar putea să fie arbitru. No jogo entre Lens e PSG aconteceu um caso raro. O árbitro concedeu 3 cartões vermelhos em 5 minutos. Cartonaș roșu în 5 minute. Scuzați, vin în anunț. O să vă lăs și Instagramul meu, să știți că genul să se întrerupă partea videoclipului. După care o să apar ceva cu negru și jos, unde o să scrie numele de Instagram. Ok, deci arbitru, domn arbitru, ce ai făcut? Cât de prost poți să fii să alergi după arbitru? Ok, o să vă las Instagramul meu, o să vi las. Já no Brasil, em 2013, o jogador do Tupã discutiu feio com a bandeirinha do jogo. Op. Ok. Bă, ce să spun, că am și-a luat-o. Da, un arbitru, da, nu se face așa. Hai, cred că e dat cu spumul de aer. Nu vreau să fiu rasist, dar ăla... Ha, gol! Ma! What? Au, rău a fost asta. Domnul arbitru, sus! Macarena. Așa se joacă băieții. Charles pediu demissão após ser perseguido e agredido em campo. România. Bătaie, bum. Mamă, deci... Ce arbitru e ăsta? Bonus. Avem și bonusul. E bine, astea nu sunt de exemplu.
Cred că a greșit traiectoria aia. Arbitrul de rezervă. Alai. Am dat așa primit-o rău. Op! Op! Vedeți, asta cred că e cea mai tare. Fază. Op! Mai revedem o dată faza cu arbitrul asistent. Bucurie maxim. Oh! Oh! Tu îți dai seama, să termini meciul și să câștigi. Da, ceva poate pierdut el, că am văzut că avea fața nervoasă. Să ieși rușul. Mamă. Mamă, arbitru acum. Au, au, au. Doboară microfoanele pe teren. Bundesliga. Juca? Ăla cred că era ca Goretzka. Sau nu? Acest videoclip nu o să fie destinat copilor. A, clar, nu o să fie destinat copiilor. Copiilor mici. E căzut fanionul. Ok. Vă readuc aminte, o să vă las Instagramul ori aici, ori în partea care am mai spus eu odată, ori în ambele părți, să vă readuceți aminte și o să vi-l pun și în descriere. Ok, sunt ok. Că vreau să fac o poză, am văzut asta. Asta, cred, a șocat. Mă, acá. Ok. Da, fraților, cam acesta a fost episodul de astăzi. Ne-a mai venit o idee să filmăm Legendary reacții legendare în fotbal. Bă, să vedem dacă vă place, poate filmăm, că gen am filmat azi un episod de GTA San Andreas, care l-am și postat, episodul 2, vă rog frumos să-l urmăriți. Dacă încă nu l-ați văzut, o să vă pun un link în descriere. Și am filmat acum acesta cu momente rare în fotbal. Și a treilea episod, că vreau să mai filmez unul, cred că pentru mâine, o să îl filmez pe acesta, reacții legendare în fotbal. Bun, dacă v-a plăcut videoclipul de astăzi, știți ce aveți de făcut? Să apreciați videoclipul, iar dacă nu v-a plăcut, să nu-l apreciați. Ok, ce să vă mai spun? Abonați-vă. Eu am fost David, pe canalul Totul despre orice, și v-am salutat. Pa, pa!